Un prieten a încercat să ia o ofertă de transport la un preț mai bun, dar de fiecare dată de câte ori a încercat să facă acest lucru, chiar de 3 ori, a primit o eroare din partea platformei online a companiei respective, dar în momentul în care a putut să achiziționeze, brusc a fost mai scump cu aproape 80 de euro, ceea ce înseamnă o diferență majoră. A încercat să contacteze compania telefonic i-a spus că a existat o eroare undeva, nimeni n-a vrut să-l bage în seamă, să-i dea acest document practic justificativ nici pe mail, nici într-o scrisoare. Dar se pare că nu numai platforma online dă erori, pentru că nici telefonul consumatorului nu se simte prea bine. Deci nu funcționează. În peste 20 de minute, singurul lucru pe care superconsumatorul l-a auzit la telefonul companiei a fost semnalul de ocupat. Bună ziua! Ați sunat la Compania Națională. Momentan toate liniile sunt ocupate. Dintr-o așteptare în alta, dar de data asta folositoare pentru companie. După aproape 10 minute de înghițit reclame în engleză și în română, superconsumatorul aude în sfârșit semnalul de apel. Alo? Contorul deci merge, deci avem convorbire, dar nu mai răspunde nimeni. Dar ce a înțeles superconsumatorul din această convorbire mută cu una dintre companiile aeriene care operează în spațiul nostru? Am încercat să facem reclamații, am încercat să ajutăm prieteni și din păcate nu s-a putut face absolut nimic. Chiar mai mult am cheltuit bani, am cheltuit timp. Din păcate este un minim de respect care ar trebui adresat consumatorului. Totuși, ce rămâne de făcut după o asemenea experiență mută? În primul rând, cred că ar trebui să facem reclamații scrise cu confirmare de primire sau să sunăm la 021 9551, numărul de telefon al Autorității Naționale de Protecție a Consumatorului. Iar dacă nici prin amenda pe care o primesc sau dacă se constată că acea reclamație este sustenabilă pentru a putea fi luată ca și o reclamație, să nu uităm că putem să ne recuperăm daunele materiale și morale în instanțele de judecată fără taxă de timbru. Să încercăm totodată și să vedem ce se întâmplă când vrem să facem o reclamație directă către agentul economic, fiindcă atât conform directivei europene, cât și bunelor practici la nivel european, și știți cine sunt eu, sunt cetățean european și am drepturi, ar trebui să găsim această formulă de a soluționa direct cu agentul economic problema și sunt convins că este benefic și pentru agentul economic și pentru mine ca și consumator.